Cobori, o Duhule preasfinte, noi te chemăm prin rugi și când cobori nidorul nostru fierbinte la templul tău de pe pământ, cobori, căci tainele Scripturii sunt pentru noi bucate tari. Cobori, că în fața omenirii stau, Doamne, azi probleme mari. Cobori la noi, revarsă-ți harul, te roagă micii tăi copii. Cobori, sfințește-ne altarul ce-ai construit din pietre vii. Cobori, somează omenirea de marea ziua de apoi, când dovediva chiar și firea că ai fost tu astăzi printre noi. De ce tăceți pereți și cuie când ar fi cazul să vorbiți că voi veți fi de mărturie acestei lumi care o priviți? Mă mir, pământ, de-a ta tăcere, cum nu poți azi a negrăi, că vai, în ziua arătării, așa de tare vei vorbi. Tu ne vei da ziua și ceasul și numărul în care ne-am strâns, în tine se imprimă glasul și lacrimile ce s-au plâns. Nu-i trece vom pe rând cu toții, uita vom cândva că am trăit, dar tu aduce-ne în față și gândul care l-am gândit. O, voi ce imprimați vorbirea și orice nume registrați, vorbiți voi astăzi omenirii, că fi veți poate ascultați. Vorbiți de semnele văzute, vorbiți de multele minuni, vorbiți de viețile jertfite pe altarele de rugăciuni, vorbiți de templul cincizecimii, ce-i construit din pietre vii, vorbiți și arătați mulțimii că aveți atâtea mărturii. Rămas au martori, mii de cripte, atâtea lacăte și chei, rămas au lanțurile rupte, rămas au gurile de lei, rămas au mii de crematoare, rămas au cuiele pe cruci, rămas au gropile de fiare, rămas au săbii și butuci, rămas au cărucioare goale, rămas au cârși prin adunări, rămas au paturi și saltele, dovada multor vindecări, rămas au scânduri de coșuge și atâția ca Lazar sunt văzuți, rămas au cei ce pot să strige și o viață întreagă au fost muți, rămas au cei ce pot să audă și Bartimei atâția sunt, rămas au cei trântiți pe stradă de mii de duhuri la pământ. Îți mulțumim, Duhule Sfinte, o, fii tu binecuvântat, că ai scos o lume din morminte și ai liberat-o de păcat. Îți mulțumim de revărsare, de stropii sfintelor lucrări, pentru botezul tău din ceruri, pentru minuni și vindecări. Sosiva ziua cea cu soare, ce o așteptăm cu atâta dor, când vom forma o adunare pe-a tale aripi sus pe nori. O zi cum n-a fost alta în lume, cum nici cuvinte nu-s de spus, când vei chema tu din mulțime aleșii tăi, scump pe Iisus. Veniți creștini cu mic, cu mare, ieșiți din mijlocul mulțimii, veniți în graba cea mai mare, la cel ce dă viață lumii. Să înțelegi că nu-i al nume, nici sus în cer, nici pe pământ. Iisus e singurul pe lume, mântuitor, ceresc și sfânt. Ieșiți din lumea de păcate, ce va pieri cu Lucifer, căci Dumnezeu ne este Tată și El ne vrea cu El în cer. Amin.